Meditație pentru luna în Fecioară. O meditație adaptată pentru luna în Fecioară se concentrează pe liniștea minții analitice, eliberarea perfecționismului și reconectarea cu corpul fizic. Fecioara este un semn de pământ guvernat de Mercur, ceea ce înseamnă că această perioadă îți poate aduce o minte hiperactivă, tendința de a despica firul în patru sau stări de anxietate. Structura meditației pentru luna în Fecioară. Acordă-ți 10-15 minute într-un spațiu liniștit și urmează acești pași. Așează-te confortabil, cu spatele drept și tălpile bine lipite de podea, sau în poziție de lotus direct pe sol, 2-3 minute. Închide ochii, imaginează-ți că din tălpile sau de la baza coloanei tale cresc rădăcini puternice care coboară adânc în pământ. Simte stabilitatea solului. Respirația pentru calmarea minții, aproximativ 3 minute. Fecioara controlează sistemul nervos. Folosește tehnica respirației pătrate. Inspiră numărând până la 4, menține aerul până la 4 secunde, expiră 4 secunde, menține plămânii goi 4 secunde. Cu fiecare expirare, imaginează-ți că elimini detaliile inutile, grijile, listele de sarcini și nevoia de control. Scanarea corpului și eliberarea tensiunii, aproximativ 5 minute. Mută-ți atenția de la gânduri către corp. Fecioara tinde să acumuleze stres în zona stomacului și a umerilor. Scanează-ți corpul de la creștet până la degete. Când identifici o zonă tensionată, trimite acolo o respirație caldă și spune-ți în gând: sunt în siguranță să mă relaxez, nu trebuie să rezolv nimic acum. Vizualizarea ordinii interioare, aproximativ 3 minute. Imaginează-ți mintea ca pe o cameră aglomerată. În loc să te panichezi, vizualizează cum așezi blând fiecare gând într-o cutie, trimițându-i iubire. Lasă spațiul minții tale să devină curat, aerisit și luminos. Simte frumusețea simplității. Afirmații de susținere pentru luna în Fecioară. Repetă aceste fraze la finalul meditației sau scrie-le într-un jurnal. Renunți la nevoia de perfecțiune și accept magia procesului. Corpul meu este templul meu și aleg să-l ascult cu blândețe. Sunt suficientă exact așa cum sunt în acest moment. Am încredere în fluxul natural al vieții și dau drumul controlului. Elemente pentru amplificarea practicii. Dacă vrei să creezi un ritual mai profund, poți adăuga în spațiul tău de meditație cristale, cum ar fi jaspul verde, amazonit pentru calmarea minții sau cuarțul fumuriu pentru împământare, uleiuri esențiale, lavandă, reduce anxietatea, muguri de pin sau paciuli, conectare cu elementul pământ. Poți folosi și muzică, sunete de boluri tibetane sau frecvențe de sound healing, cum ar fi cele din evenimentele Somebody, care relaxează profund sistemul nervos.